Am fost rănită, dar n-am fugit. Am strâns în mine tot ce-ai greșit. Nu te-am urât, doar am tăcut și m-am întrebat de ce te iubesc atât. Ai fost furtună, ai fost foc, dar eu am rămas pas cu pas. Nu pentru că n-am avut unde, ci pentru că tu ești ce n-am mai găsit în alt glas. Te iubesc chiar dacă doare, te-am ales mereu fără scăpare. Nu pentru că e ușor, ci pentru tu ești destinul meu, nu doar un dor. Am iertat nu din slăbiciune, ci pentru că iubirea mea e rugăciune. Și dacă rămâi lângă mine curat, vom arde trecutul și vom merge îmbrățișați.